Principiul probei uzanței sociale. Neștiind cum să se comporte într-o anumită situație, oamenii îi imită pe alții. Minunat! Așa funcționează principiul probei uzanței sociale, care este cu atât mai convingător atunci când invocăm oameni asemănători cu noi. Când vinzi un produs sau un serviciu, citează părerile clienților tăi mulțumiți. Apelează la proiectele anterioare, cel mai bine realizate, pentru exemplificare la potențialul cumpărător. Nici măcar nu trebuie să lauzi exagerat produsul sau prestația. Ajunge că amintești câți oameni sunt mulțumiți de ele. Asta își face efectul. Dacă nu crezi, întreabă-i pe ei. Dakea Roof Windows for smart professionals.